Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit în bucătăria mea. Eu sunt Maria, pentru cine nu mă cunoaște, și vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube. Astăzi vom pregăti împreună piersici umplute, o rețetă tradițională pe care o cunoaștem încă din copilărie, iar astăzi o să împărtășesc cu voi rețeta mea pentru piersici umplute. Pentru aluat avem nevoie de 750 de grame de făină. Aproximativ, este posibil să avem nevoie de o lingură în plus sau în minus, un plic de praf de copt, 2 ouă, 300 de grame de zahăr, 250 de ml de ulei de floarea soarelui, un praf de sare și esență cu aromă de vanilie. Într-un bol pun ouăle, praful de sare, zahărul și praful de copt și le amestec. Adaug esența de vanilie și adaug treptat uleiul. Acum încorporez treptat făina. Nu o pun pe toată deodată, pentru că este posibil să am nevoie de o lingură în plus sau în minus. Amestec putelul cât îmi permite aluatul, după care voi amesteca cu mâna, pentru că va trebui să obțin un aluat compact. Acum voi scoate telul și îl las deoparte și frământ cu mâna. Puteți face aluatul și într-un robot de bucătărie. Va trebui să obținem un aluat ce îl putem manevra. Nu a intrat toată făina, cred că mi-au mai rămas aproximativ 150 de grame de făină, deci va trebui să avem între 500 de grame și 750 de grame de făină. Depinde foarte mult de făină, de umiditate, de mărimea ouălor, dar consistența va trebui să fie aceasta pentru a putea modela cojile. Acum vom lua din aluat bucăți de aproximativ 30 de grame, dacă doriți să le faceți egale, le puteți cântări și formăm biluțe în felul acesta. Acum că am format toate bilele, le așez într-o tavă tapetată cu hârtie de copt, cu puțină distanță între ele pentru că vor mai crește la copt. Pun cojile pentru piersici la cuptor, cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 15-20 de minute sau până când vă dați seama că sunt coapte. Nu trebuie să fie foarte rumenite deasupra, eventual vă dați seama că de desubt se formează o parte aurie. Cojile pentru piersici sunt gata, vedeți că sunt încă deschise la culoare. Acum le voi lăsa să se răcească complet, după care le vom scobi. Acum voi scobi fiecare coajă cu o linguriță, puteți face acest lucru și cu un cuțit. Cojile le vom ține deoparte, scobitura ce rămâne pentru că o punem la cremă. Nu foarte mult să fie scobită, doar cât să intre puțină cremă în interior. În felul acesta. Las deoparte și continui. Pentru cremă avem nevoie de 125 de ml de lapte, 100 de grame de zahăr, 125 de grame de unt, 25 de grame de cacao, o esență cu aromă de vanilie și 50 de grame de făină. Într-o cratiță pun zahărul, cacaoa, făina, le amestec ușor și adaug laptele. Amestec până încorporez foarte bine laptele în făină. Le adaug treptat pentru că nu vreau să formez cocoloașe, iar în acest fel nu se vor forma. Am pus pe foc oala cu compoziția pentru cremă și amestec continuu în cremă până se îngroașe. Crema s-a îngroșat, acum voi opri focul. Așa trebuie să arate crema. Amestecați continuu pentru că altfel se va prinde de fundul vasului. Adaug și esența de vanilie, o încorporez și pe ea și transfer crema într-un bol și o las să se răcească complet. Acopăr crema cu folie alimentară la contact cu crema pentru că nu vreau să se formeze crustă și las crema să se răcească complet. Într-un bol pun untul să fie la temperatura camerei, bat untul spumă cu un mixer electric. În untul bătut spumă adaug din crema de ciocolată, ce acum este rece, în spuma de unt și bat în continuare cu mixerul până când o voi incorpora pe toată. Adaug lingură cu lingură pentru că vreau să se mixeze foarte bine. În crema de unt adaug și resturile de la coj. Puteți adăuga și nuci dacă vă plac. Amestec
Am aici cojile scobite, crema și umplu piersicile. Iau câte o linguriță de cremă, pun în scobitura făcută. Iau și partea cealaltă, pun și aici și lipesc cele două părți în felul acesta. Pentru decor avem nevoie de 200 de ml de lapte, l-am împărțit în două castroane și aproximativ 150 de grame, 200 de grame de zahăr tos, colorant alimentar roșu și galben și frunze de mentă. În lapte pun câteva picături de colorant roșu într-un castron și galben în celălalt castron. Și amestec până o omogenizez și obțin o culoare galbenă. Iar în partea cealaltă obțin o culoare roșie. Acum vom proceda în felul următor. Vom lua o piersică formată și o vom trece prin colorant, lapte cu colorant alimentar galben și lapte cu colorant alimentar roșu. Trec piersica prin zahăr tos și o pun pe un platou și decorez cu frunze de mentă în felul acesta. Continui în felul acesta până voi termina de făcut și de decorat toate piersicile. Dragii mei, așa pregătesc eu piersicile umplute cu cremă de ciocolată. Bineînțeles că le puteți umple și cu gem dacă doriți. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost și astăzi alături de mine. Sper să vă placă și această rețetă, să o încercați și voi. Aștept ca de obicei părerile voastre în comentarii. Eu vă pup și vă îmbrățișez cu mare drag și ne vedem data viitoare cu noi rețete. Pa, pa!